Uite, mă, în mijlocul drumului. Te oprește. Păi, figură, dă-te de pe drum. Da, interesant că și ora asta și stă tot pe drum. Da, Care e problema cu ea? dar nu stă de obicei, să știi. Nu stă pe drum. E curios. Mai dacă ar fi amenințată de un alt urs mai mare. Posibil. Posibil să fie altul mai mare în zonă. Și de asta pe drum. Da, n-am găsit-o până pe drum așa deschis. Ce s-a speriat? Că pe o cracă și s-a mișcat acolo cu tot. Figură. Se urcă în pădure. Da. Mi-a salutat și acum pleacă, uite.